Așa că e o surpriză. Mulțumim frumos, felicitări Părintelui că i-a pus împreună pe cavalerii ai parohiei. De caută toți noi pentru următoarele sărbători. Da? Vă mulțumim frumos, felicitări. Sărbători cu zile fiecăruia dintre familiile dumneavoastră și fiecare dintre dumneavoastră m-au emoționat. Deci, când are emoții, nu sunt cuvintele, dar se înțelege. Vă mulțumesc foarte frumos, mulțumim în numele tuturor. Și repet, se caută alte voci, poate se mai gândesc alte persoane, da? Mulțumim frumos și o seară binecuvântată tuturor. Încă o dată! Încă o dată! Nu plecăm acasă. Hai încă o dată, mă. Da. Hai încă o dată. Poză două, un video. O pun pe pagina bisericii.